Cât costă să editezi o carte? 5-10% De ce faci asta? Și face. Bărim. De ce ți-a venit această idee? Personal m-a ajutat. Deja au aflat. Hai să vă evident. Ioan, bestseller este editura din spatele cărții de vorbă cu Emma, care a ajuns numărul 1 în topul vânzărilor din România. Vitali Cipileagă spunea într-un interviu că anume tu, uitându-te la blogul lui De vorbă cu tine, care a ajuns să aibă peste 10 milioane de citituri online, tu ai venit cu ideea ca el să scrie o carte după blogul său. De ce ți-a venit această idee? După 3 ani de activitate ca librărie online, ne-am gândit că o continuare a activității noastre ar fi publicarea de cărți. Și am avut discuții cu mai multe persoane din Moldova care le vedeam cu potențial și care vedeam posibilitatea de a publica unele cărți, printre care a fost Vitali Cipileagă. El a fost cel mai receptiv. Ne-am întâlnit, apropo, la un quiz organizat de Hospice Angelus, cu întrebări, răspunsuri, un joc intelectual și am căzut la o aceeași masă, dar eu aveam stabilit în calendar peste o lună că vreau să mă întâlnesc cu el. Și am folosit acea ocazie la pauză, am vorbit, apoi ne-am întâlnit peste un timp la Tucano, apropo, și am stat la o cafea și am discutat. Eram uimit de felul lui de a fi și mă bucur foarte mult că l-am cunoscut. Suntem acum buni prieteni, comunicăm pe diferite teme și mă bucur că continuă. Acum a scos a doua carte, un roman, În umbra pașilor tăi, care de asemenea se bucură de succes, este în top în România, în Republica Moldova și sperăm la un moment dat să cucerească și public din afară. Tu personal, cu ce impresie ai rămas după ce ai citit cartea De vorbă cu Emma? Să știi că am citit-o de mai multe ori. Cel mai tare mi-a plăcut după ce am venit de la lansarea din Brașov sau București, nu mi-amintesc. Veneam în drum acasă și am citit-o pe telefonul mobil, variantă electronică. Am citit-o cap-coadă și mi-a creat așa o stare de bine. E o carte care îți dă răspunsuri la multe întrebări care le avem noi și te face să înțelegi mai multe despre relații, despre femei, despre bărbați și sunt mereu impresionat de cum a reușit să scrie toate aceste lucruri și am multe de învățat de la el și cred că mulți cititori au observat aceasta, că are a acumulat experiențe și cunoștințe, poate din mai multe vieți, pentru că, într-adevăr, sunt experiențe foarte multe acolo și personal m-a ajutat în a înțelege mai bine relațiile. O altă carte, Eu sunt femeie, care a ajuns la fel în topul vânzărilor din România și din Republica Moldova. Ce a făcut-o pe Maria Cristiana Tudose, româncă, stabilită în Italia, să scoată cartea cu editură din Republica Moldova? Este prima noastră experiență cu o autoare din România, un autor. În curând vom mai scoate o carte cu un autor din România. Noi am descoperit scrierile ei, citeam mai multe articole și la un moment dat mi-am zis, fata asta are talent în a scrie și poate transmite mai multor cititori decât doar online. Și am scris, nu eram sigur de un răspuns pozitiv sau negativ. Noi mai comunicăm și cu multe alți tineri, autori, și ea ne-a răspuns pozitiv. A coincis foarte bine cu un eveniment, Salonul Internațional de Carte pentru Copii și Tineret din Bologna, Italia, și am combinat acea vizită la Salonul Internațional de Carte cu vizita în Florența, unde am cunoscut-o și am comunicat și ea a zis că vrea într-adevăr să transmită povestea pe care a trăit-o cu acea relație începută online, cum ea s-a transformat într-o relație în realitate și ce a urmat după, apoi vizitele în România și eu cred că a ieșit ceva interesant
și mă bucur că aceasta a îndemnat-o să vrea să mai scrie și în toamnă lucrează la un roman despre românii din Italia, care sunt foarte mult. Am verificat statistica din Italia și sunt circa 1.100.000 doar de români în Italia și români din Republica Moldova circa 350.000. 1.500.000, aproape jumătate de Republica Moldova locuiește în Italia, dacă se compară. E un public foarte mare, am auzit vorbindu-se românește în multe orașe, în Torino, în Bologna, în Florența. Și chiar ne dorim ca în librării din Italia să fie un raft cu cărți în limba română. Cred că aceasta este o cale bună. Noi am contactat mai multe librării și lanțuri de librării și așteptăm răspunsul. Pentru că, așa cum sunt cărți în limba italiană, în limba franceză, în limba engleză, ar fi ok să fie și în limba română, iar cei care locuiesc în Italia să poată citi în limba natală. Uite, cartea audio a fost sonorizată de Laura Cosoi. Da. A fost în general greu să ajungeți la un acord? Să știi că multe lucruri se întâmplă foarte simplu. Un simplu mesaj bine scris poate să aducă rezultate. Și acest mesaj a venit foarte sincer din partea autoarei. Maria, când eram în Florența, spunea că visează ca cartea ei să fie lecturată de Laura Cosoi. Am privit niște videouri, am văzut niște prezentări de ei și am zis că da, este o persoană foarte interesantă, ea și scrie. Și ea a scris sincer că visează să fie sonorizată de ea și acest mesaj sincer a fost citit de Laura și am luat legătura și la mai puțin de un an am reușit să lansăm cartea audio. Cartea deja era publicată când i-a scris? Încă nu. Era în curs de publicare. Era deja scrisă, noi am transmis câteva capitole, ei i-a plăcut, i-am transmis apoi cartea tipărită final și am făcut acest lucru. Uite, încă un lucru care l-am observat. La puțin timp după ce ies cărțile, voi postați pe canalul de YouTube gratuit cărțile audio, adică varianta audio a cărților. De ce faceți asta? Noi suntem de părere că cartea audio este un supliment la cartea tipărită. Noi chiar avem la cărțile noastre QR coduri, cartea electronică și cartea audio. Cartea tipărită este cartea de bază. Celelalte formate sunt ca un bonus suplimentar. Și am analizat că am vrea toată această muncă să aibă acces mai mult la ea. Pentru că s-a lucrat foarte mult și în studio și la editare. Și am publicat, am plasat pe canalul nostru de YouTube, bestseller, toate capitolele, inclusiv la alte cărți. De exemplu, romanul Tema pentru acasă de Nicolae Dabija, în lectura autorului. Este ceva deosebit atunci când asculți o carte în lectura autorului. Mereu mi-a plăcut acest lucru și când ascult cărți străine din Statele Unite, de exemplu, îmi place acest lucru. Și alte cărți, de exemplu, romanul În umbra pașilor tăi, pentru prima oară am făcut o carte audio diferită, cu o sonorizare mai specială, un tip de teatru radiofonic, cu sunete, de exemplu, dacă se vorbește despre Vivaldi și că personajul ajunge acasă, de exemplu Teodor, și pune pe pick-up un album de Vivaldi, cele 4 anotimpuri, apare și sunetul piesei, melodiei și alte sunete, de exemplu, de natură, de mașină și mai departe. S-a lucrat diferit și a ieșit ceva bun. Vrem foarte mult să transmitem la postul public Radio Moldova ca această carte să fie auzită de cât mai mulți cititori din țară. Spune-mi, te rog, care e cea mai bine vândută carte a editurii bestseller? Aici sunt reprezentate topul
cărțile cele mai bine vândute. Este numărul 1 bestseller, numărul 2, numărul 3, 4. Ce înseamnă numărul 1, numărul 2? Vânzările pe site. Și noi, într-un fel, facem o oglindire a ceea ce este pe site. Și noutăți, este ultima carte publicată de noi, Amintiri de viitor, volumul 3. Deci asta ceea ce este la moment pe site, dar dacă să luăm vânzările editurii în total, inclusiv vânzările de România care nu au loc pe bestseller, dar prin alți distribuitori, nu văd aici Cartea de vorbă cu Ema. Da, ea este epuizat în stoc. Da, ea este cea mai bine vândută carte all time, bestseller. Și am fost mult timp, chiar un an de zile în top 10 în România cu această carte. Și acum s-a epuizat stocul, însă urmează să fie făcută o ediție nouă, cu unele modificări. Până la câte exemplare s-a ajuns să fie vândute? Dacă poți să ne spui, desigur, informația asta. Câteva zeci de mii de exemplare. Zeci de mii. Eu am o întrebare. Pe mine mereu m-a interesat cât costă să editezi o carte. Și dacă ai putea să-mi explici care sunt cheltuielile inițiale. Noi, spre deosebire de unele edituri care funcționează pe teritoriul Republicii Moldova, noi nu solicităm bani de la autor. Noi funcționăm după modelul occidental, model care este utilizat și în România de multe ori. Cheltuielile le suportă editura și autorul este remunerat în baza vânzărilor. Însă, dacă să luăm așa la cheltuieli, într-adevăr, costurile depind foarte mult de tiraj inițial, poate fi 500, poate fi 1000 sau mai mult. De exemplu, ne-am aduc aminte, inițial vorbisem cu Vitali Cipeleaga pentru De vorbă cu Ema la 500 de exemplare sau 300. 300 vorbeam, publicăm 300 de cărți și vedem cum merg. Și noi am lansat precomenzile și în prima zi deja avem 500 de precomenzi. Zic, ce face? Mărim, cât mărim? Hai să mai vedem. Și am așteptat așa vreo câteva săptămâni, 2 săptămâni și când am dat primul tiraj a fost 3000 de exemplare care erau practic comandate, sau 4000, e necesar să verific. 3000 de exemplare deja erau comandate. Și țin minte, noi am folosit așa tehnică, cărțile la precomenzi se dă cu autograful autorului. Și mi-amintesc că urma să le trimitem în România toată noaptea, eram 3 sau 4 persoane, o persoană deschidea cartea, altă persoană din cutie, pentru că erau învelite. O punea pe masă, el semna și altă persoană o punea în altă cutie. Și noi așa am lucrat toată noaptea cred că de la 6 seara până pe la 5 dimineața. Cred că a fost 12 ore, practic 12 ore de semnări în continuu. Am avut atunci o noapte foarte interesantă, am făcut și niște fotografii, video și uneori mă mai uit, a fost foarte interesant. Așa experiență poți să ai în activitatea, în lucru cu cărțile, cu autorii și asta îmi place. Și chiar cei din România, când au văzut toate cărțile semnate, nu le venea să crede cum e posibil așa de rapid să fie semnat. Cred că dacă ar fi un record, așa cum am văzut un actor a făcut cel mai multe selfie-uri timp de nu știu cât timp, dacă ar fi făcut un record câte semnături, cred că noi avem șanse, pentru că a fost circa 3000 de autografe timp de o noapte, timp de 12 ore. Hai să revenim totuși la cifre. Eu te întrebasem, la nivel de cheltuieli, ai putea să ne explici care sunt cheltuielile sau în ce constă cheltuielile inițiale? Pentru ce se plătește, pentru ce se cheltuiesc bani până când cartea ajunge pe raft? Da, se plătește pentru machetare, este designul interior, se plătește pentru copertă, pentru că este... De exemplu, unele cărți au fotografii care trebuie cumpărate. Se plătește dacă sunt ilustrații, ilustratorului. Noi avem doar o carte cu ilustrații, Fata cu vise alb-negru de Andreea Rousseau, ilustrații Nina Cuietu. Am descoperit-o pe Instagram, foarte talentată și puteți să urmăriți și voi.
purple.nebulos. Aici se apare undeva. Are fotografie extraordinare și noi am fost atât de impresionați de această tânără și am propus și a ieșit ceva fain. Pe lângă aceste costuri mai apar costuri de ISBN, este un cod care îl are fiecare carte, este un ISBN unic în toată lumea, primele cifre reprezintă țara. Și cât ajunge, spre exemplu, costul la ISBN? Costul la ISBN e foarte mic, e în jur de 40 de lei moldovenești, 10 roni în România. Adică cel mai scump e printarea, însăși printarea. Da, procesul de tipografia, plata pentru tipar. Uite, cât îi revine media autorului? Depinde de negocieri. Nu să zicem în mediu, nu mă interesează să zicem cazul concret, să zicem în mediu. Mediu 5-10% din prețul de raft. Prețul de raft. Asta inclusiv prețul de raft la ceilalți distribuitori. Să zicem dacă nu bestseller se ocupă de vânzare. Dacă ați observat la bestseller, la editura bestseller, toate cărțile au preț unic, care este afișat pe verso, este scris în lei moldovenești, în lei românești. Aceasta face ca peste tot, în orice librărie nu ai intrat, să fie același preț. Este comod, anunță un preț, toți cunosc și iată, în modul ăsta. În general, multă lume se adresează cu cerința sau dorința de a publica o carte sau mai des voi căutați acele diamante care trebuie să publicate? Iată, Andreea Russo este al doilea autor cu care am colaborat, să zicem. Ea ne-a scris, însă nu mi-a scris, de exemplu, nu mi-a scris ca să publice, mi-a cerut părerea. Și am citit, fără să mă opresc, Amintiri din viitor, volumul 1. Mi-a plăcut, am spus, hai să publicăm. Era în 2015, în toamnă, și așa a apărut prima colaborare cu persoane care nu noi am căutat. Da, ne scriu, noi analizăm, avem o redacție și dăm răspunsul. Destul de mult, da, avem mail-uri, atât din Moldova cât și din România. Unde poate lumea să trimită? Este vorba de mailul editura.bestseller@gmail.com. Am creat acest mail, încă nu aveam un site pentru editură și de aceea am folosit acest mail. Așa o întrebare mai delicată. Eu cel puțin m-am confruntat cu asta și nu înțeleg cum e posibil fără asta de gestionat o afacere. Când ultima dată ai folosit un mat? Un cuvânt necenzurat, da? Să înțeleagă și toți ceilalți care poate ne urmăresc din România sau din altă. Dacă ții minte, desigur, poate de mult n-ai folosit și... În viața de discuții folosesc destul de des. În lucru, atunci când sunt la oficiu, mult mai rar, colegii, pentru că poate să fie deranjat. Însă cuvintele, înjurăturile, chiar acum o lună, două în urmă, am fost la trainingul lui Tony Robbins în Londra, Unleash the Power Within, și el folosea foarte des înjurături și el spunea că această tehnică am preluat-o de la Freud, care folosea la discuțiile pe care le avea, comunicările, pentru a-i face pe oameni să se concentreze mai mult și să câștige o încredere mai mare. Simți mai aproape de un om care mai folosește o înjurătură, arată că este om, că are emoții, are unele stări și el ajută uneori să descarci și... Deci le folosești. Da. Deci vreți să fiți mai aproape de oameni, folosiți înjurături. Însă, bineînțeles, nu în întâlnirile de afaceri, cu angajații, colegii, cred că mai puțin. Așa, într-un cerc mai restrâns. Așa, mai limitat. Uneori când ești singur și vrei să descarci, cred că nu este o infracțiune. Cel puțin... Tot e limba română, la urma urmei. Da, dar nu toate înjurăturile sunt în română. Știu că până nu de mult voi țineați site-ul pe un server care stătea undeva în oficiu. Cea mai teribilă întâmplare care a avut loc în legătură cu asta?
Probabil stingerea luminii se întâmplă în Moldova, poate în alte țări se întâmplă foarte rar, la noi în special s-au întâmplat de câteva ori și poți avea câteva ore sau nu atât cât stingerea luminii, se mai întâmplă câteodată lucrări. Lucrări în special în timpul zilei, care le face compania care furnizează serviciul de energie electrică. Și în cazul ăsta stai câteva ore, nu lucrează server, nu pot intra vizitatorii, se întâmplă. Bine că este pagina de Facebook, noi am mai anunțat publicul, ne mai scriau, comunicam. Însă acum site-ul nostru este pe cloud Amazon și deja nu avem această problemă, nu am mai avut stingere. Și asta este foarte plăcut. Noi am avut doar de câștigat la această schimbare și îmi place faptul că compania crescând, dorind mai mult spațiu, viteză mai mare, poate să crească. Este, cred că, o formulă ideală pentru startup-uri care nu știu exact ce creștere vor avea ei. În timp analizează și hotărăsc. Bestseller a început activitatea în 2012, la început doar ca librărie online. Din câte știu, la moment aveți peste 50% din traficul care vine pe site sunt vizitatori din România. La nivel de vânzări este aceeași situație? Ne-am dorit să fie așa, însă majoritatea totuși sunt din Republica Moldova. Nu zic că nu e ok, într-adevăr e foarte bine, aici activăm comenzi de aici, însă acele vizite foarte multe din România care vin datorită Google, credem noi, în special, le pierdem pentru că vizitatorii din România uneori ne scriu, ne întreabă, ne sună, ar prefera livrare prin curier, ar prefera plata la livrare, însă noi le putem oferi doar plata online cu cardul bancar și pentru că nu există o companie de curierat care să activeze pe ambele piețe, și în Moldova și în România. Și până atunci, până va veni o companie gen Fan Curier, noi încă nu putem să facem acest serviciu și pierdem vizitatori. Însă e bine că află de noi, văd și alte cărți publicate în Republica Moldova, care la ei cel mai probabil nu sunt. De asta și noi am indicat acum un an, doi în urmă prețurile și în lei românești și în lei moldovenești. Suntem unicii în Moldova care fac acest lucru, deoarece avem un trafic mare din România și vrem să informăm, să nu înțeleagă greșit prețurile. Cea mai proastă zi din istoria companiei? Probabil când am lansat o ofertă și au venit mulți vizitatori, serverul nu era bine setat, nu era pregătit și a căzut serverul. Oamenii dădeau click-uri, am avut niște apariții în presă, niște articole despre o promoție și nu puteau intra pe site și apăreau comentarii și așa mai departe. Atunci mă simțeam foarte așa neajutorat, pentru că ai anunțat ceva, însă lipsea, site-ul nu funcționa și nu puteau să-l acceseze. Și de aceea am învățat și la un moment dat am hotărât să nu avem server propriu, care este greu de gestionat, și am apelat la un server Amazon Web Services, care îți oferă un cloud, care îți oferă posibilitatea de a crește viteza, de a crește un spațiu și mai departe. Să nu mai apară pe viitor așa probleme. Da, sunt foarte multe companii care apelează la așa tip de Netflix, cloud, Spotify. Pentru că este ok și este fain, pentru că îți permite, odată cu creșterea companiei, să crești și posibilitățile. Dar cea mai reușită zi din istoria companiei? Probabil fiecare lansare pe care o facem, lansare de carte, sunt evenimente extraordinare la care mă încarc cu energie foarte multă. Mi-amintesc și acum lansări cu sălile pline, lansarea cărții De vorbă cu Ema, de Vitalie Cipeleaga, a fost peste 500, chiar 600 de oameni într-o sală, oamenii stăteau în picioare. Era ceva deosebit. La un eveniment cultural în Moldova, oamenii stăteau în picioare și nu doar 30 de oameni sau 100, dar 600 de oameni.
Același lucru la lansarea romanului Eu sunt femeie de Maria Cristiana Tudose. Ea a rămas pur și simplu impresionată. În Italia, în România, nu se adună 300-400 de oameni la o lansare. Acolo se fac lansări mici, 50 de oameni, până într-o 100. Și a fost ceva deosebit. Și ultima lansare, Amintiri din viitor, volumul 3, de Andreea Rousseau, la Teatrul Geneza Art din Chișinău. A fost de asemenea un eveniment extraordinar, deoarece prima oară am făcut într-o sală de teatru. Am avut luminile specifice spectacolelor. Am avut actori care citeau din carte, o pianistă. A fost așa o atmosferă de suflet și m-am încărcat foarte mult cu energie. A fost deosebit. Eu țin minte că văzusem un interviu care l-ați dat la câteva zile de la fondare în 2012 și observasem undeva pe perete că aveați o foaie pe care scriați probabil numărul zilnic de comenzi. Da. Acum mai faceți acest lucru? Acum nu facem, însă chiar m-am decis zilele trecute să facem, deoarece să revenim la această practică, deoarece te motivează. Vezi în fiecare zi unele progrese și asta este foarte important, deoarece obiectivul este bine să fie presurat cu unele milestones, cum spun englezii. Este vorba de niște pietre de milă, da, de kilometru. Așa. Tu vezi la fiecare kilometru ce progres ai făcut, ce viteză ai reușit să mergi, până unde ai ajuns. Și cred eu că e bună tehnica care am început-o și noi vedeam progresele zilnic. Adică, practic, încercați să călcați pe urmele Amazon. Că la Amazon, de câte ți aminte, în primele săptămâni de la fondare avea un clopoțel și la fel, la fiecare cumpărătură care se făcea, zângănea clopoțelul. Pur și simplu, deja în continuu urma să zângănească și ei deja au renunțat la asta. Da. Am înțeles. Frumoasă comparație, să ne comparăm cu Amazon, este foarte plăcut. Să știi că compania care ne-a făcut logo-ul și un brand book... Cel actual sau cel care era înainte? Înainte, primul logo al nostru. Ei când ne l-au dat și tot brand book-ul, ei au spus că dorim și sperăm ca voi să ajungeți Amazonul Republicii Moldova. A fost foarte plăcut acest mesaj și eu cred că e bine să dai așa o încurajare unui client care abia e la primii pași, cum am fost noi, și o idee bună pentru toate companiile care oferă servicii de acest gen. Succes în asta! Ai revenit nu de mult din Elveția. Parcursul ultimilor ani ai ajuns și în Canada, Rusia, Japonia. Spune-te, rog, care țară și de ce ți-a lăsat cel mai multe impresii? Cred că cel mai mult m-a impresionat Japonia. Este o țară deosebită, este, eu cred că o altă planetă. Totul practic este diferit acolo și dacă te gândești că ai văzut cam tot ce puteai vedea, neapărat să mergi în Japonia și eu cred că asta este o destinație obligatorie de vizitat în timpul vieții, pentru că totul este foarte diferit. Să luăm în considerație, Japonia a fost 300 de ani izolată de restul lumii, nu se putea ieși, nu se putea intra, ei și-au dezvoltat niște capacități deosebite și s-au învățat să aibă tot ce au nevoie, toate resursele. Ei fac lucrurile foarte diferite decât le facem noi, gândesc diferit, sunt foarte pozitivi, nimeni nu s-a plâns de nimic, niciodată nu au avut un gând negativ în discuțiile pe care le aveam, ei mereu au o atitudine foarte pozitivă, sunt foarte muncitori, văd munca ca un lucru pe viață, la ei când se angajează, ca și căsătoria, ei se gândesc pe toată viața și sunt foarte dedicați muncii, apreciază foarte mult calitatea, sunt foarte patrioți, am văzut doar branduri japoneze, nu știu dacă este foarte bine asta, dar până și telefoanele mobile mai mult japoneze și mașini, 99%. Cred că am văzut 3 mașini străine în Japonia, timp de 2 săptămâni și acele erau, cred că în Tokyo am văzut un Mercedes sau un BMW
Foarte rar vedeai mașini străine. Tehnică, casele inteligente, până și baia, toaleta. Am intrat și nu știam, acolo trebuie să apeși pe diferite butoane. La baie tot același lucru, nu știam ce butoane să apăs, era așa, o leacă, rușine să întreb gazda. Necesitatea e aceeași ca Moldova. Da, dar e tehnologizat. Așa a fost programul, am fost cu JCI Moldova, Junior Chamber International. Viitorii președinți ai organizației merg la o academie și am fost alături de alți 80 de tineri din diferite țări și am interacționat cu tineri din toată lumea și ceea ce și noi am fost găzduiți timp de 3 zile de o familie și m-am atașat foarte mult de cei 3 copii ai lor, familia la care am fost în Mito, Japonia, și mai ținem legături, ne scriem scrisori. Cel mai interesant că la ei încă se practică. Tradiția de a scrie scrisori. Acum vreau să-i scriu ceva, mi-au trimis niște cadouri și știau că am aici la Chișinău o librărie, mi-au transmis ceva și am rugat, mi-ar plăcea să o vedem în librărie. Iată, și oameni în oficiu, așa o lampă cu inscripții și foarte plăcut. Deja e clar, librării, editură, cărți, dar în 2013 ați lansat și secțiunea de vânzare de muzică. Nu știu cum merge acum. Noi deja renunțăm la această rubrică de muzică. Nu adăugăm produse noi și filme la fel. Totuși lumea a trecut pe digital și acolo descarcă. Acum este Apple Music, este Pandora și așa mai departe. Sunt atât de multe servicii de streaming și lumea deja folosește internetul activ. În ceea ce ține de muzică, ce asculti tu? Ce ascult? Obișnuiesc să diversific. Câteva piese care le-ai ascultat în ultimul timp? Da. Chiar ieri ascultam concertul Arianei Grande din Manchester, dedicat tragediei care a avut loc și mi-a plăcut foarte mult cum interpreții s-au unit și au făcut un concert comun. Robbie Williams mi-a plăcut cum a cântat la acel concert, Black Eyed Peas, și să-mi amintesc puțin din ultimele piese. Dar așa obișnuiesc să ascult și rock și electro și pop, de ce nu? Hip-hop. Hip-hop, da. Eminem, când eram adolescent, ascultam foarte mult. Ascult și din adolescență și muzică rusească uneori, așa să-mi amintesc de acele vremuri. Da. Românească, bineînțeles, urmăresc piesele ce apar. Sunt un fan Carla's Dreams, ascult și cunosc practic pe din afară toate piesele, da, și versurile. Îmi place foarte mult și de noua trupă The Motans, Denis Roabeș. Îmi plac versurile foarte mult. Din Moldova sunt favoriții aceste 2 trupe. Cum explici fenomenul Carla's Dreams? De ce Carla's Dreams a prins mai întâi Republica Moldova și după asta și în România? Probabil este acea sinceritate și acele subiecte care nu sunt neapărat comerciale ale pieselor. Sunt niște subiecte trăite și doar a fost o comunicare cu publicul și oamenii au simțit autenticitatea și i-au îndrăgit foarte mult. Blitz. Întrebări scurte, răspuns scurt, unic. Dacă ai nevoie să-i explici pe scurt, atunci se poate. Cel mai mare antreprenor din istoria umanității? Bună întrebare. Merg pe Steve Jobs. Steve Jobs, presupuneam. Cea mai proastă carte citită de tine? Nu vreau să spun. Pentru că e un autor foarte bun, însă n-am înțeles bine cartea. Și am citit-o, dar știu când calc reguli. Am înțeles.
3 scriitori de top la momentul de față din România și Republica Moldova. În Republica Moldova, Nicolae Dabija, Ion Druță și 3, așa, un suport pentru un autor de la noi, la Vitali Cipileagă. Am înțeles. Ai posibilitatea să editezi următoarea carte a oricărui autor, scriitor din lume. Cine ar fi acesta? Ok. Foarte bună întrebare. Mi-ar plăcea să publicăm cărți de Tony Robbins, însă drepturile sunt procurate. Deja am verificat. Un autor care cu puterea lui energetică te frapează. Este de dezvoltare personală. Eu cred că ceea ce spune el, informația pe care el o transmite este foarte valoroasă și ar ajuta foarte mulți oameni, atât din Moldova cât și din România. Și mi-ar place să o reprezentăm, însă la moment de față nu putem să facem acest lucru. Ai dori să trăiești veșnic? Nu. Prieteni, noi o să împrumutăm de la jurnalistul rus Yuri Dudi, de la show-ul său, o tradiție. Noi nu o să dăruim ceva invitatului nostru, dar o să luăm ceva de la invitatul nostru și o să primească acest cadou cineva dintre cei care ne urmărește acum. Ion, dacă poți să ne spui ce ai pregătit pentru cei care ne vizionează? Am pregătit o carte, Psihologia vânzărilor, de Brian Tracy. Este un autor care m-a ajutat foarte mult, am ascultat, am citit și am avut ocazia anul trecut și anul acesta să-l cunosc personal. Am avut, cred că 15-20 minute împreună, am petrecut înainte de seminarul pe care l-a ținut la Chișinău și l-am descoperit ca om și tare mult mi-a plăcut. Și cred că această carte va găsi un loc bun în biblioteca unuia dintre cei care vor urmări. Care ne urmăresc. Cei care ne urmăresc. Va intra în posesia cărții. Noi cu Ion ne-am gândit la următoarea sarcină. În comentarii pe YouTube trebuie să scrieți cum voi puteți să vindeți cartea asta. Cel mai ingenios comentariu, care o să fie ales de mine și de Ion, o să primească cartea. Închipuiți-vă că vine cineva în librărie și zice vrea să cumpere o carte și voi să-i vindeți această carte. Chiar dacă el zice că vrea să cumpere un roman, voi cumva să-l determinați să cumpere această carte. Și să încercați să-i vindeți. Asta ar fi interesant. Cel mai ingenios comentariu o să primească cartea, dar înainte de asta, numai decât abonați-vă la canalul nostru, dați-ne like și apăsați pe clopoțel, numai decât. Aici a fost Catan Show cu Ion Bargan. Mulțumesc, Cristian.